Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin astăzi alături de voi pentru a vedea ce ne spune energia în ziua următoare, în zilele următoare sau atunci când accesați această înregistrare. Și vă rog frumos să luați de aici informațiile care rezonează cu voi. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru că sunteți minunați, pentru mesajele pe care mi le-ați lăsat și să nu uitați, vă rog, că orice apreciere, orice like și abonarea voastră mă ajută și îmi susțin munca aici pe YouTube. Dar până una alta, eu vă mulțumesc și să vedem cu ce informații rămânem după această întâlnire de astăzi, pentru că avem o perioadă care este dominată de o concentrație mare de planete în Capricorn, așa cum am menționat și ieri. Avem Soarele, Mercur, Venus pe ultima 100 de metri și Marte, toate planetele personale. Iar acest lucru schimbă complet energia, pentru că accentul cade pe responsabilitate, a mea, a ta, a fiecăruia dintre noi, pe structură, realism și pe decizii pe termen lung. Capricornul este semnul maturității și este semnul guvernat de Saturn. De aceea, în această perioadă, suntem mai concentrați cel mai probabil pe muncă, pe obiective, pe lucruri practice și pe rezultate reale. Soarele în Capricorn aduce focalizarea și dorința de control asupra propriei vieți sau asupra celorlalți la nivel geopolitic. Este o perioadă în care vrem să știm unde ne aflăm și încotro mergem. Mercur, pe de altă parte, în Capricorn, în conjuncție cu Soarele și cu Marte, face ca gândirea să fie logică, structurată și orientată către soluții. Dacă vreau ceva, cum obțin? Cam asta este energia. Se pot spune lucruri foarte importante în perioada aceasta și se pot clarifica foarte multe situații sau se iau decizii ferme. Marte în Capricorn, știți deja, este în exaltare, se simte bine, ne ajută să perseverăm, pentru că este o poziție foarte bună pentru acțiune constantă, muncă susținută și asumarea responsabilității. Însă este și o energie foarte încăpățânată, care are ochelari de cal. Conjuncția dintre aceste planete, adică energia pe care o produc împreună, ne arată gândurile, dorințele și acțiunile care se aliniază la o singură poveste. Adică avem o idee și cam toate pânzele sunt sus către aceeași destinație. Uranus, tot pe ultima 100 de metri în Taur, aduce schimbări lente, dar inevitabile. Impactează tot ceea ce are legătură cu economia și planul financiar, în timp ce Jupiter în Rac amplifică emoțiile și nevoia de protecție. Tot ceea ce ține de familie, trecut, siguranță emoțională este resimțit mai intens. Și Pluton în Vărsător este ca și când regizează toată această piesă de teatru și indică transformări profunde la nivel de colectiv. Energia lui Pluton din Vărsător schimbă modul în care privim puterea, controlul și viitorul, iar aspectele pe care le face în această perioadă Pluton cu Jupiter ne arată confruntări între atașamente vechi și direcția către evoluție. O zi mai practică, o zi în care, sau o perioadă în care este indicat să luăm decizii importante în viața noastră, nu este despre emoții exagerate, ci despre claritate. Să luăm decizii și să înțelegem ce vrem și cum vrem să facem. Desigur, având în vedere tot contextul actual, mai ales la nivel geopolitic, să știți că acolo nu există coincidențe și dacă ne uităm atent la tot ceea ce se întâmplă și la datele la care se produc anumite evenimente, spre exemplu în cazul Venezuelei, în ianuarie pe 3 a avut loc lună plină în Rac, iar Racul are legătură cu patria, pentru că el organic se regăsește în astrologie, în casa a 4-a. Este o perioadă de agitație, se agită lucrurile și sigur că unii au acest rol de agitator. Și dacă mă gândesc acum bine, acum ceva timp v-am vorbit despre inteligența artificială și cum va evolua ea în timp. În acest moment, prescurtarea pe care o avem pentru versiunea actuală a inteligenței artificiale este ANI. Ani. Și are legătură cu timpul. Dar în viitor se presupune, deja se lucrează în culise, în laboratoare, știți voi, oamenii de știință și așa mai departe,
lucrează la următoarea versiune a tehnologiei sau a inteligenței artificiale, care va fi AGI, agitator, agitație în tor. Ce este torul? Câmpul toroidal, aura ta, câmpul electromagnetic, știți, forma aceea de măr sau de gogoașă? Deci se întâmplă niște lucruri care ne afectează pe toți, iar rugămintea mea este ca în momentul în care se întâmplă ceva, mai ales pentru că inima are și ea câmp electromagnetic și nu numai inima, dar ca idee, să nu vă lăsați declanșați emoțional de toată această poveste și de tot ceea ce vedeți în lume. Asta nu înseamnă că ești egoist, asta înseamnă că poți susține prin echilibrul tău interior lucrurile, că poți ajuta să se îndrepte lucrurile, tocmai pentru că rămâi într-o poziție neutră. Luna plină din Rac. Are legătură totul cu One Land. Deci ce se întâmplă în acest moment în lume, cu ideea asta de teritoriu și cu faptul că a fost luna plină din Rac care este guvernat de lună și cu inconștientul, cu fricile, cu patria, cu rădăcinile, din punctul meu de vedere, pentru că am adus în discuție și AGI-ul, care este noua versiune la care se lucrează a inteligenței artificiale. Toată această poveste și toată această dinamică se corelează cu foarte mult sens, pentru că noi intrăm într-o eră digitală. Ieșim din zona apei și a pământului, a lucrurilor palpabile și tangibile, a mersului la lucru de la 9 la 5 și ne digitalizăm. Să vedem cum și în ce direcție. Avem ceva bănuieli, dar le discutăm pe toate la timpul lor. Să vedem. O reaprindere a relațiilor sau ceva redevine de actualitate. O felină, ceva ce are legătură cu leul, bucuria. Evenimente care te pot bucura, se reaprinde bucuria vieții. O scânteie mică, ceva ce te bucură. Poate fi și pe zona de relații, pentru că înspre weekend Venus intră în Vărsător și mai relaxează puțin lucrurile. Acum în Capricorn este o Venus foarte conservatoare și dominantă, exigentă. Rezonanță. Îți ies lucrurile mai ușor, relațiile pot fi de tot felul, se pot relua niște discuții pentru niște contracte, se pot relua niște conversații telefonice, niște schimburi de e-mail-uri pentru locuri de muncă. Atenție că se pot reaprinde vechi șine ale unor conflicte emoționale care ideal ar fi să fie rezolvate. Găsește o bucurie, găsește ce-ți place să faci, pentru că așa îți protejezi tu mărul, câmpul toroidal, aura, biocâmpul tău și respingi informațiile din câmpul de energie, din mentalul colectiv, care îți pot face rău. Și o perioadă care îți permite să fii profund, ori să înțelegi în profunzime anumite lucruri, anumite chestiuni, ori oamenii nu mai sunt așa de superficiali în perioada ce urmează, tocmai pentru că intră Venus în Vărsător și fiind guvernatoarea relațiilor, parcă te ajută puțin să te desprinzi de vechea poveste, de vechea situație, de modul vechi de a spune, de a face lucrurile. Întotdeauna, când Venus este în Vărsător, lucrurile sunt mai legere, pentru că este o Venus a libertății, a respectului reciproc. Poate fi și o Venus a nepăsării, este și o Venus a prieteniei. Și nu știu dacă v-ați dat seama, dar vedeți, în fiecare an noi o luăm de la capăt și experimentăm de fiecare dată același arhetip în aceeași perioadă a anului. Având în vedere că avem tehnologia anii, acum, ca tehnologie artificială, sigur, ne învârtim într-un cerc. Cine înțelege ce am vrut să spun, mă bucur. Capricornul. Decizii foarte importante. Ajungem la un consens. Punem punctul pe I. Ne înțelegem. Ajungem la o concluzie. Tragem linie. Acționăm, dar prudent. Acționăm realist. Acționăm pragmatic. Poate fi ceva extraordinar de bun la locul de muncă, sau poate fi ceva ce îți iese bine
ceva bun care se întâmplă în viața ta în urma unui efort pe care tu l-ai depus. Și Saturn. Regulile. O completare a unui ciclu, o închidere de poveste, o ieșire dintr-un tipar, cu maturitate, sau poate fi vorba despre locul de muncă, despre o autoritate. Hai să ne înțelegem în loc să ne prăbușim în lupta pentru putere. Să ne reamintim că am spus în emisiunea pentru această săptămână că Venus învărsător îl va întâlni pe Pluton. Luptă pentru putere, control, o dinamică foarte magnetică. Să vedem la nivel de plan relațional, material și emoțional ce ne spune energia. Dacă auziți niște zgomote, sunt vecinii mei care răstoarnă niște bile, nu știu ce fac. Pajul de cupe, 2 de spade, regina de cube și cavalerul de monede. Vreau să fie bine și nu știu cum să fac pentru că merită. Cineva merită. Eu vreau să fac lucrurile să funcționeze, dar nu știu cum, pentru că există un derapaj sau există o discrepanță, există o lipsă de rezonanță între viziunea mea despre viață și viziunea partenerului meu de viață. Cam asta se întâmplă în această perioadă. Noi vrem să facem lucrurile bine, însă, din cauza diferențelor, din cauza educației, din cauza expunerii avute de-a lungul timpului, nu gândim toți la fel. În consecință, există aici o predispoziție către negociere, către aliniere la același mod de a face lucrurile, o negociere bună, o dorință a oamenilor în acele relații care contează cu adevărat, care au o structură bună în acest moment, să dăinuiască în timp, o dorință de a face lucrurile să dureze în timp. Pentru alții dintre voi, acolo unde vorbim despre relații interpersonale 1 la 1 cu ceilalți, este o perioadă foarte bună să trasezi limite, granițe. Stop joc, pe aici nu se trece, aici stau eu, aici stai tu. Și cumva sunt acorduri care se fac. La asta mă duce gândul și geopolitic acum că se întâmplă. Sunt niște acorduri, este un plan și vom vorbi despre asta, voi încerca să leg mai clar informațiile în emisiuni următoare. Este totul parte dintr-un plan. Sigur că are impact economic, sigur că vizează următorii 20 de ani de acum înainte, sigur că este o nouă etapă în umanitate, că noi ne schimbăm de la nivel celular către exterior. Pentru alții dintre voi este o teamă. Teama de a nu putea obține ceea ce vă doriți. O teamă, o frică, o stare de anxietate că lucrurile nu sunt așa cum vă doriți voi, așa cum vă imaginați voi, conform codului vostru etic, conform modului vostru de a fi, conform planului vostru de viață, modului în care ați fost educați. Iar pentru alții dintre voi este o perioadă optimă în care se pot resuscita lucrurile pentru a căpăta sens, pentru a înțelege niște lucruri, pentru a închide un ciclu. Adică se poate ajunge la o concluzie clară, coerentă, să înțelegeți ce s-a întâmplat, unde, cum și de ce. Pentru aceia dintre voi care aveți copii, poate fi o perioadă în care copiii voștri au nevoie de voi, în care este necesar să faceți niște drumuri sau să stabilizați puțin rutina. Să lucrați la rutină. Rutina este aici problema. Poate fi vorba despre un program de somn dereglat sau rutina și copiii în acest moment vă dau puțin lumea peste cap. Acolo este o cauză anxietății, a agitației voastre interioare. Voi așa în esență sunteți bine, partenerul vostru de viață în esență este bine, dar la mijloc între voi este o rutină și copiii. Viața de om mare, maturitatea,
ceea ce avem de făcut, ceea ce trebuie făcut și, nu în ultimul rând, planul, supraviețuirea. Treburile zilnice, rutina care ne dă pe toți peste cap. 2 de spade. Are îndrăgostiții, echilibru. Spune ce gândești, vorbește, transmite ce-ți dorești, pentru că ceilalți nu îți citesc gândurile. Pe de altă parte, este vorba despre o procedură. Unii dintre voi s-ar putea să fiți implicați în niște proceduri sau să lucrați împreună cu partenerii voștri de viață și asta s-ar putea să vă incomodeze puțin, pentru că este o luptă pentru putere. Pe de altă parte, poate fi vorba despre relații care acum capătă sens sau concluzii care vă ajută să înțelegeți în sfârșit ceva anume și să mergeți mai departe. Și regina de bâte. Prin inițiativă. Este nevoie de inițiativă în zona de relații. Hai să vorbim, hai să stăm de vorbă, hai să vedem ce avem de făcut, pentru că în urma unei discuții clare și realiste veți obține ceea ce vă doriți sau lucrurile se calmează, se liniștesc, cel puțin știți cum vă poziționați. Este bună energia. La nivel de plan material avem nebunul, 9 de monede, mai arăt odată cartea, este un personaj îmbrăcat în port românesc. Vedeți ce frumos este? Nebunul, 10 de spade, soarele și 5 de bâte. Ceva nu crește sau vreți o creștere care mai durează puțin până apare. Este o perioadă, un interval de timp în care, cât timp mai este Uranus în Taur, lucrurile se agită, lucrurile tind să genereze panică și tăieri de la buget. Doriți o creștere pentru că știți că o meritați, însă, în esență, energia vă spune momentan să încercați, cel puțin, să fiți mulțumiți cu ceea ce aveți, pentru că cel puțin este liniște și stabilitate așa. Este bine, oricât de ciudat ar fi ceea ce spun aici, cum este momentan așa. Mai bine așa, decât să ajungeți în vreun conflict. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care vă puteți schimba locul de muncă și veți găsi, intrați într-o rezonanță cu cineva, mergeți la un interviu, rezonați cu un șef, cineva vă place, în sensul în care vă găsește potriviți pentru un nou loc de muncă, în ochii cuiva sunteți candidatul ideal, vă potriviți foarte bine pe respectiva fișă a postului, iar alții dintre voi încasați niște bani. Puteți face un contract, o colaborare nouă. O colaborare nouă. Unii dintre voi să fiți criticați, să atrageți invidia celor de lângă voi, pentru că voi aveți un talent al nume, aveți așa o aură foarte misterioasă, sunteți foarte magnetici și cineva nu poate ajunge la struguri și atunci va spune că sunt acri. Este o gelozie, dar o gelozie care are la bază invidie multă. 5 de bâte. Steaua. Un conflict care se rezolvă sau o situație care este temporară. Cavalerul de monede. Încet și sigur. Vă îndreptați încet și sigur către ceva bun, către ceva sustenabil la nivel material pentru viața voastră. Vă descurcați și cu ce aveți acum. Stați liniștiți pentru că lucrurile se rezolvă. Și justiția. Se echilibrează, se închide un ciclu. La un moment dat este bine. Poate fi vorba despre ideea că aveți de ales. Dacă ceva nu vă convine, acționați. Puteți acționa. Pentru că avem această energie a Capricornului care vă susține pe termen lung sau vă ajută să obțineți un contract pe o perioadă nedeterminată, pe termen lung. Mai multă stabilitate.
Iar la nivel de plan emoțional, Regina de Spade, 3 de monede, 4 de monede și Moartea. Aici cineva opune rezistență la schimbare. Este o abținere. Cineva se abține să spună exact ce gândește. Un contract aici, între voi și cineva anume, sau între voi și ce faceți acum. Este ca și când ar fi un contract, pentru că dacă ar fi să vă gândiți limpede și să acceptați un adevăr sau să fiți sinceri într-o anume chestiune pe care o simt eu aici, ar trebui să faceți o schimbare. Schimbare pe care în acest moment unii dintre voi refuzați să o faceți din teamă, din frică, din anxietate sau pentru că nu știți cum, nu știți către ce să vă îndreptați, nu știți ce să spuneți. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie divorț, vreți să evitați un divorț, o despărțire, o separare și poate fi ideea că este rău cu rău, dar mai rău este fără rău. Uite, am simțit ieri această energie de 3. 3. Și vorbeam despre faptul că pe data de 3 ianuarie a fost luna plină din Rac. O întoarcere la origine. Dacă acționați acum, asta este ceea ce simt să vă spun, nu este ca și când pierdeți totul. Nu veți pierde, veți câștiga. Ajungeți la stabilitate. Pentru alții dintre voi poate fi aici o discuție sinceră, clară, cu ai voștri colegi de muncă. Pentru alții dintre voi este o programă, o planificare la locul de muncă, ori cu al vostru colectiv de acolo, ori cu șeful. Se planifică ceva, planificați ceva. Iar dacă sunteți antreprenori, este o bugetare. Este bine să fiți atenți la ce bugetați. La nivel medical se pot schimba niște lucruri, însă atenție că v-ați împrietenit cu boala. Are legătură cu sistemul vostru nervos, cu convingerea voastră și unii dintre voi v-ați împrietenit cu boala. Și cumva boala aceasta face parte din identitatea voastră și pentru a vă însănătoși trebuie să vă schimbați identitatea. Adică în loc de a spune sunt bolnav, să spuneți sunt sănătos. Chiar dacă nu vă însănătoșiți neapărat peste noapte, voi, dacă spuneți sunt sănătos, corpul lucrează la nivel celular și vă ajută, vă susține, pentru că știe exact ce are de făcut. În egală măsură, dacă ne identificăm cu boala și o facem parte din identitatea noastră, atunci este predefinit și nu mai scăpăm de ea. Este ca acel prieten pe care îl cari în spate și îi oferi mereu o gură de pâine, o felie de pâine să mănânce, dar el nu face nimic pentru asta. 5 de bâte. Invidia cuiva. Nu mai spune oamenilor ce faci și cât câștigi. Nu mai spune oamenilor ce planuri de viață ai. Magicianul, pentru că invidia celor din jurul tău te împiedică în manifestare. Lumea a devenit foarte, foarte rea. Ce gândești, aia ți se întâmplă. Nu ai nevoie de mai multe medicamente. Ai nevoie să mergi la cauza care ți-a declanșat afecțiunea pe care o ai acum. Să identifici cauza, nu să tratezi efectul. Regina de bâte și aici. Deci energia feminină și elementul foc fac lucruri pentru că îmi doresc eu, nu pentru că trebuie, iar asta activează în mine puterea de a manifesta mai mult, puterea de a manifesta ceea ce îmi doresc. Încredere și curaj. Este ca și când în acest moment totul se petrece în mintea ta, dar nu iese în lumină, nu se manifestă. Ai o idee, ai un plan, dar parcă nu poți să îl transformi în realitate. O poți face. Aici este simbolul împărătesei și am spus că numărul 3 se regăsește pe șirul lui Fibonacci. Iar ieri ne-a apărut de 2 ori lumea pentru energia din această săptămână. Și asta înseamnă că poți. Poți începe sau poți încheia ceva. Trebuie doar să prinzi curaj și să crezi în tine. Să vedem ce ne spun și talismanele. O perioadă care te poate ajuta să simți bucurie, să te încânte ceva. Este o încântare aici. Uite, eliberarea de niște datorii.
Dacă te chibzuiești puțin, dacă ești atent, poți gestiona foarte bine ceea ce ai de plătit, ceea ce ai de făcut. Bani, putere, glorie, casa a 10-a din astrologie. Ceva provocări poate cu niște acte, ceva ce are legătură cu imaginea publică, cu imaginea socială, cu menirea sau cu statutul tău. O schimbare de identitate. Nu te mai asocia cu viața ta, nu te mai asocia cu corpul tău. Asociază-te cu spiritul tău, ai încredere în tine, nu mai bate în piatră prin gând și prin cuvânt ceea ce trăiești acum, pentru că este temporar. Pentru alții dintre voi pot fi niște bonusuri, chiar dacă este această perioadă de început de an în care toată lumea taie din buget. O promisiune care a fost încălcată sau o discuție care a avut loc, care nu a mers așa cum v-ați dori voi. Un gând, un plan pe care l-ați avut nu a mers așa cum ați vrut voi. Dar în curând veți vedea că există o șansă ca lucrurile să se remedieze și ca totuși să ajungeți la ceea ce vă doriți. Să puteți redresa, să puteți repara. O închidere de ciclu. Puteți încheia ceva pentru că nu este prea târziu și o puteți lua de la început. O situație este stabilă și vă puteți relaxa. Din nou numărul 3 și luna și din nou elementul foc. O călătorie sau este o perioadă în care poți începe ceva și ai cum, ai susținere. Un prieten de nădejde, casa 6, colectivul de la locul de muncă, te poți baza pe cineva, cineva te ajută, cineva te susține. Se inversează o situație, se reglează ceva. Este o dreptate care se face, reușești să îndrepți niște lucruri. Fraza mea de soare, soarele. O instanță, un câștig într-o instanță, cineva care te susține, cineva care confirmă, cineva care pledează pentru tine, un prieten bun care te ajută, un prieten bun pe care te poți baza, dar atenție, atenție, că în unele cazuri există și ideea de prieten bun care nu este chiar așa de bun. Poate asta ai de făcut în perioada ce urmează, să te convingi dacă cei de lângă tine chiar sunt bine intenționați în ceea ce le privește sau nu. Și are legătură și cu ceea ce se întâmplă în lume acum, ceea ce îmi transmit talismanele acestea, dar voi vorbi mâine despre asta. Despre soare, despre arcana soarelui și despre numărul 19, sacrificiu sau codependență. Subconștientul. Este o zi în care poți vedea soarele, o zi în care poți avea parte de o surpriză, de un buchet de flori, de o întâlnire, de o ieșire cu cineva drag care îți ridică starea de spirit, o întrevedere care te bucură, o convingere că cineva îți este loial, este de partea ta. Cineva este de partea ta. Eu vă mulțumesc mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți, oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!